23. Cine este pentru? Este nepotrivit și nefiresc și lipsit de orice urmă de bun simț, dacă îmi permiteți să o spun, să facem asemenea poze în cadrul comisiei și după care să le dăm la presă. A fost pozată colega noastră, doamna deputat Cristina Trăilă, care nu a votat la proiectul respectiv. Colega noastră, deputat Cristina Trăilă, a fost fotografiată într-un moment în care vota, apoi acea fotografie, care nu avea legătură cu subiectul de care a fost apoi legată în spațiul public, a fost folosită în mod tendențios și mincinos. O să propună într-o oarecare situație un raport de respingere pentru că ești